Bună, bună! Azi o să ne jucăm Minecraft. Deci, în caz de nu știți, azi o să ne jucăm o mapă One Block. Pentru cei care nu știu, One Block este un fel de, cum să vă zic eu vouă, este o mapă în care tu ești doar pe un bloc. Nu mai este niciun bloc împrejur la tine. Și tu, spărgând acel bloc, o să avansezi cât mai tare. O să vedeți în câteva momente. Uitați. Vedeți, noi suntem pe un bloc și acum v-ați întrebat, bă, dar ce o să facem? Noi trebuie să spargem blocul ăsta. Vedeți? Ne-a dat un armor stand. Și noi dacă spargem blocul ăsta, ne responează. Și tot așa. Și noi trebuie să ne extindem și să ne facem baza cât mai mare. Să ne facem cât mai multe unelte. Vedeți? Și asta o să se refacă non-stop. Ia uitați, ne-a dat un chest. 2 cărți și 5 pâini. Bun. Acum să continuăm. Și dacă ați dori, ați putea să-mi dați și mie un subscribe și un like. Că poate că un subscribe nu costă nimica, nici un like. Că pe mine mă ajută mult. Am pus din greșeală pe ăsta aici. Na, mă rog. Și dacă vreți, pe lângă seria asta de One Block, putem să facem și o serie de survival. Scrieți în comentarii și dacă vreți o să facem. Uite, vedeți, ne arată aici în dreapta sus, ne arată toate stagiile de la această mapă. Hai, ne-a dat bun bloc. Asta trebuie să-l spargem cu pickaxe-ul. Așa, bun lemn. Așa, să continuăm. O văcuță. O să rămână deocamdată aici. Nu știu. Asta e o vacă din locul ăla din alea ciuperci. Nu știam că ți le poate da, dar mă rog. Mai bine, avem mâncare infinită. În loc să folosim noi pâine, avem supă. Trebuie să facem mai mult lucru, dacă mai vin multe animale, am belit-o. Că nu mai avem loc unde să stăm noi. Ne dau animalele afară, de pe insulă. Hai să continuăm să spargem. Dovleac. Încă lemn și acum ne facem un pickaxe rapid. Așa. Bun. O să îl punem aici. Așa, bun. Că dacă mai vine un bun bloc din ăla, atâta ne-a trebuit. Ia, chest. Bun mil. Floricele, beriuri și un sapling. Saplingul ăsta ne va ajuta. Chiar acum. Ia uitați, am făcut dita mai copacul. Și mă scuzați dacă se aude, aici vecinul a băgat un pic de muzică. Mă scuzați dacă se aude pe filmare, dar asta e, dacă nu, cu atât mai bine. Aici mi se aude muzica. Acum să terminăm de spart copacul și să așteptăm să pice sapling-uri. Și în același timp să ne facem și noi un topor
Așa, stai. Am un pic de lac, se pare că... Gata. Nu știu ce avea să... S-a lăguit un pic. Da, gata, și-a revenit. Așa, asta e și o lopată. Să mutăm lucrurile astea din inventory. La noi a venit mașina cu pepeni. Cea mai bună idee. Când au venit astea? Habar n-am. 2 chesturi una după alta. Sau 3, câte au fost. Oricum. Mai avem 2 saplinguri, o să le plantăm un pic mai târziu. Încă lemn. Uite un sfat. Dacă o să jucați și voi One Block, eu v-aș recomanda pe primele 3 sloturi din hotbar să țineți pickaxe-ul, lopata și toporul. Că vă ajută mult mai rapid. Vedeți? Uite, ca să facem un pic mai frumos, aș vrea să fac asta. Să mai fac încă 3 crafting-uri. 3. Crafting table. Să le punem așa împrejur la blocul ăsta, care trebuie să-l spargem. Că așa nici nu uităm unde este. Că dacă facem toți cu gres, vă dați seama că nu o să ne mai dăm seama și o să fie mai greu. Așa putem pune crafting-uri și o să ne ajute. Na. Acum hai să spargem. Cam asta trebuie să faceți. Dați-vă animăluțelor mai la o parte. Trebuie să spargi și să avansezi. Cu cât avansezi mai mult, cu atât e mai ușor. Și dacă vrei, scrieți în comentarii o serie cu chestia asta și dacă văd că este apreciat acest episod, voi mai face. Dacă nu, începem altă serie. Eu voi mai juca off camera și probabil dacă strâng multe like-uri, nu o să mai fie de unde am rămas noi. O oiță, sper că ne dă iron cât mai rapid, să o putem tunde să avem și noi un pat. Insula mea s-a cam aglomerat, deci hai să o extindem un pic. Sapling, ne-a picat. 2 chiar. Mamă, ce eram să picăm și noi. Așa este când nu ești atent. Se poate duce... Opa! Aoleu! A cam picat băcuța, să zicem așa. Deși am cam dat-o noi. Asta e. Mai să fim sănătoși. Insula aș vrea să fie cam de 7x7 deocamdată. Ne mai trebuie 2 blocuri. Dați-vă, că altfel nu avem loc. O frunză. Iarăși. Gata. Poate acum o să vă duceți în altă parte, nu o să mai stați mie în cale. Hai să continuăm. Să îmi scrieți în comentarii ce alt joc să mai încerc.
Sau dacă vreți o serie anumită. Că dacă comentariul ăla va fi apreciat, poate vom face o serie cu același joc. Acum deocamdată vom continua să spargem. Clipul e deja de 10 minute, deci cred că v-am cam plictisit. Deci vom încheia clipul acum. Dacă mai vreți încă unul, dați like. Nu mă supăr dacă vă și abonați. Așa că, pa, pa!